Florin Adrian și astăzi vă prezint un upgrade de memorie la un MacBook Pro care are 8 GB de RAM și o să-i punem să aibă 16. About this Mac avem 8 GB de RAM. Ok, o să oprim laptopul, shutdown. Ok, pentru început eu am pus o suprafață de cosop pentru a nu zgâria laptopul. Am scos majoritatea șuruburilor, el având 3 mari, 1, 2, 3 mari și restul mici. Te asiguri că ai o șurubelniță potrivită, să nu distrugi șurubelele. Așa, nu încerca să-l desfaci cu un cuțit, nu are rost. Caută o șurubelniță potrivită și astfel nu vei strica șuruburile. Ok, le-am scos. Un plastic sau cu o cartelă sau ceva din plastic care să bagi de desubt ca să nu deteriorezi, să nu lași semne, să fie totul cât mai ok. Avem aici, prezentăm, avem bateria, avem SSD-ul, avem culerele cu răcirea, DVD-ul și modulele RAM. Eu pentru chestia asta aleg întotdeauna, la orice laptop, aleg să scot alimentarea, mufa de la baterie, întrerup alimentarea pentru a avea o protecție, da? Pentru nu a face un scurt, pentru a nu crea un șoc pe placă, mai bine scot alimentarea, e mult mai ok pentru mine așa. Vă sfătuiesc să faceți la fel. Avem niște module de 4, da? Care sunt de 1033, 333, așa. Nu forța deschiderea clemelor. În momentul când se deschide, îl dă afară ușurel. Dacă iese relativ ușurel, tragi de el. Dacă nu trage de el, n-are rost. Mai încerci un pic. Mai trage un pic de clemele astea până se eliberează în totalitate. Pentru că altfel riști să pleznești și slotul și memoria. E păcat. Se eliberează foarte ușor. După care alegem memoriile noi, modulele noi. TimeTech am ales eu. Sunt cu frecvență de 1600. Așa. Te asiguri că au intrat în slot perfect pentru a nu deteriora nimic. Nu forțezi nimic, este totul perfect. Am încercat să bai DDR4 pentru că vei avea această tesitură undeva pe aici. Nu va intra, deci trebuie să luăm PC3, DDR3. Au intrat relativ ușor, n-am nicio chestie, tot e ok. După care revin cu mufa de alimentare. În condițiile astea nu am făcut nicio pagubă, nimic. Am pus în modul vechi pentru a nu le deteriora. În acest moment am terminat, pun capacul înapoi și m-am despărțit. Înainte să mă asigur că e robotul, am pus 2 șuruburi pentru siguranță. Nu le pun pe toate, decât după ce sunt sigur că totul e ok. Pun le cum două. După care am luat îl deschidem. Ar trebui să pornească cu 16 GB de RAM.
superior, parcă. Cred că te o vedea în aplicație și în alte important de că am făcut about this, nu? Aici o să observăm că avem shaping diagram. Cred că asta a fost tot. Am reușit, nu?